Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă pe bază de oțet pentru combaterea păduchilor la plante, dar și la pomi. Pentru că noi nu avem acești păduchi, aceste probleme, dar o să vă punem niște poze pentru a recunoaște acești dăunători. Cu siguranță știți deja cât de folositor este oțetul prin casă, la curățenie, când vrei să scapi de mucegai, de piatră și rugină, sau când vrei să dezinfectezi ustensilele de bucătărie. Dar el poate avea întrebuințări la fel de ingenioase și în grădină. Am să vă spun și alte întrebuințări ale oțetului în grădină și curte. În primul rând, oțetul testează aciditatea solului din curte. Un test simplu și rapid îți arată dacă ai pământ acid sau alcalin în grădină. Pune o mână de pământ fără mițat într-un bol și toarnă o ceașcă de oțet din vin peste el. Dacă pământul începe să fâsâie și să facă bule, este clar că e alcalin. Dacă nu, înseamnă că este un sol acid. Iar pentru a determina acasă gradul de aciditate, te mai ajută praful de copt. Amestecă o mână de pământ cu o jumătate de ceașcă de apă și o jumătate de ceașcă de praf de copt. Cu cât pământul scoate mai multe bule și sfârâie, cu atât este mai acid. Curăță lamele mașinii de tuns iarba. După ce ai tuns iarba din curte, nu lăsa lamele mașinii pline de resturi vegetale și pământ. Curăță-le cu o cârpă uscată și apoi șterge-le bine cu altă cârpă înmuiată în oțet. Așa previi rugina și deteriorarea lamelor, care se vor păstra mai mult timp bine ascuțite. Previne îngălbenirea plantelor. Dacă se întâmplă ca frunzele unor plante acidofile să se îngălbenească brusc, udă-le mai des cu o cantitate moderată de apă, în care adaugi câteva linguri de oțet. Îngălbenirea frunzelor poate avea legătură cu aciditatea solului, iar oțetul ajută plantele să își revină. Favorizează înflorirea hortensiilor și a azaleelor. Cele două plante, hortensiile și azaleele, sunt iubitoare de sol acid și numai condițiile prielnice din pământ le ajută să înflorească abundent. La început de vară, când se pregătesc să apară noi boboci de flori, adaugă oțet în apă în care să le uzi, mai ales dacă este o apă calcaroasă și dură. Tratează bolile plantelor. Oțetul te poate ajuta să ții bolile și dăunătorii departe de legumele și florile tale. El combate mucegaiul, rugina frunzelor și ciupercile care lasă pete negre. Amestecă 200 de ml de oțet alb cu 2 litri de apă și pulverizează frunzele bolnave în fiecare dimineața și seara, imediat după apusul soarelui. Te scapă de păpădie și iarba care crește printre dalele de beton. Atacă ierburile și păpădiile care cresc pe lângă trotuar sau printre dalele din grădină cu oțet, fără să îl diluezi. Udă de câteva ori ierburile cu oțet și, încet, încet, acestea se vor usca și nu vor mai crește acolo unde nu dorești. Rețeta este foarte simplă, 100 de ml de oțet alb la 1 litru de apă. Noi, când avem nevoie și folosim, punem 1 litru de oțet la 10 litri de apă. Această soluție o aplicați la tomate. După cum bine știți, tomatele preferă un pH ușor acid cuprins între 5,5 și 6,5, iar acest oțet, pe lângă proprietățile sale ca și insecticid, le va face foarte bine acestora. Această soluție de oțet ne ajută să îndepărtăm furnicile. După cum știți, furnicile se ocupă cu răspândirea ouălelor de afide pe plantele noastre. Puțini oameni știu că oțetul obișnuit poate fi utilizat ca un agent eficient de creștere pentru tratarea semințelor înainte de semănat. În acest scop se folosește o parte de oțet și 9 părți de apă. Umeziți o bucată de tifon sau o cârpă de bumbac în care veți înfășura semințele. Semințele de roșii, ardei și vinete le puteți ține timp de 24 de ore.
Semințele de castraveți, dovlecei și dovleci le puteți ține între 2 și 7 ore. După aceea, semințele sunt ușor uscate și semănate. Folosind această metodă, vom avea lăstari puternici și apar de 2 ori mai rapid. Vă mulțumim mult pentru frumoasa comunitate pe care ne-am format-o pe acest canal de 18.000 de abonați. Like-urile dumneavoastră ne-au ajutat foarte mult în creșterea comunității și vă mulțumim mult pe această cale. De aceea și pe viitor vă încurajăm să lăsați câte un like la videoclipurile noastre, deoarece videoclipurile ajung la cât mai multe persoane, iar noi încercăm să-i ajutăm să facă o cultură bio. Sfatul meu este să folosiți cu încredere această soluție dacă aveți probleme cu acești dăunători. Iar până la un nou material, noi vă dorim o zi bună, multă sănătate și recolte bogate. Ceau, ceau!